Raul și astăzi o să vă învăț un Lolly 180. Deci, primul pas la Lolly 180. Poziționarea picioarelor. Un picior veți pune aici, cam la mijlocul plăcii, un pic scos în afară și unul aici pe nose. Bun, al doilea pas. Veți bate pupul un pic în spate ca să facă rotația de 180 de grade. Așa ceva. Când bateți, încercați să frecați un pic. Așa. Și rotiți umerii în 180 de grade. Și o să le combinați pasurile acestea și o să vă iasă un Lolly 180. Nu uitați să dați like la video, subscribe la pagină și baftă la skate!